Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bun găsit la jurnalul PTV Oltenia, o ediție specială în care vă prezentăm cele mai importante evenimente din această săptămână. Referendumul oltenilor nu a trecut, asta deși schimbarea denumirii județului era decât o formalitate. Pentru a fi validat acest referendum era nevoie de o prezență de peste 50% din populația județului. Se pare că acesta a fost boicotat odată cu referendumul național. Oltenia a avut de luat două decizii importante în acest weekend, odată pentru referendumul național, iar a doua oară pentru referendumul local, care presupunea schimbarea denumirii județului. Deși această idee se înfiripase de mai mulți ani în inimile unor istorici din fostul județ Romanați, acum se pare că cele două săptămâni destinate campaniei de informare nu au fost suficiente. Cu toate că cetățenii au fost informați despre ce presupune această schimbare, oltenii nu au ieșit la vot. Un referendum important pentru istoria județului Olt și în același timp pentru valorile tradiționale românești. Eu sunt pentru. Sunt pentru o reparație istorică, sunt pentru ca locuitorii din județul Olt, cei care se simt neîndreptățiți, să fie astăzi, să zic așa, reparați. Și cam atât, dar este decât opțiunea mea și eu am decât un vot. Va rămâne la latitudinea locuitorilor din județul nostru să aleagă ce vor sau cum vor să fie denumit județul nostru de acum înainte. Președintele PSD Olt, Paul Stănescu, consideră că prin acest vot județul devenea mai puternic din mai multe puncte de vedere. Cred că este foarte important pentru noi, toți locuitorii județului Olt, să votăm astăzi nu neapărat schimbarea numelui alături de județul Olt, să adăugăm sintagma Romanați, pentru că asta nu ne poate face decât mai puternici, atât din punct de vedere spiritual, cultural, artistic, și cred în primul rând că este vorba de o reparație morală vis-a-vis de și istorică de toți cetățenii care sunt în dreapta Oltului a județului Olt. 900.000 de lei au aprobat consilierii județeni drept suma pentru referendumul privind schimbarea denumirii județului Olt în Olt Romanați, o parte din bani fiind cheltuiți pentru informare. Chiar dacă oltenii nu prea au venit la urne, președinții secțiilor de votare au fost nevoiți să-și petreacă și 10 ore în frig pentru a preda sacii cu buletinele de vot. Acolo unde au votat peste numărul minim de persoane așteptate la urne, procesul de numărare a decurs mai greu, așa că președinții secțiilor au ajuns la Bej în cursul dimineții de luni. Ceilalți au ajuns și la miezul nopții. Terminarea procesului de vot a însemnat începutul calvarului pentru membrii secțiilor care au stat în fața prefecturii până a doua zi la amiază. Aceștia și-au petrecut noaptea în frig așteptându-și rândul să predea materialele electorale. Mulți dintre ei au stat și 10 ore până au ajuns să predea sacii cu voturi. De când stați aici? Până la ora 1. Mai puteți? Încercăm. Cam până la ce oră credeți că ajunge să depuneți sacii cu voturi? De ce ceasul, sincer? Până la 10 jumătate. Pe la 11 și. A fost foarte greu, doamnă, o slabă organizare. N-au pus bonuri de ordine, număr de ordine, ne-au adus aici ca pe animale. Ne-au ținut aici, din toate părțile intram. La alte runde de alegeri, în fața prefecturii Olt s-a montat un cort și chiar au fost disponibile și dozatoare cu apă și băuturi calde, astfel că delegații au suferit mai puțin de frig pe timpul nopții. Pentru referendumul de duminică seara, însă, în așteptarea reprezentanților secțiilor din județ, jandarmii au montat doar gardurile pe care le folosesc de obicei la acțiuni unde se așteaptă număr mare de persoane. Unii au ajuns la Bej în cursul dimineții, toată noaptea au numărat la voturi. În aceste localități a fost depășit numărul alegătorilor așteptați la vot. Au fost și președinți de secții care au terminat mai repede decât se așteptau. De unde sunteți? Vișina, Olt. De la Vișina, de la domnul Stănescu? Da. Cam greu de la Vișina până la Slatia. Este. Ați numărat toată noaptea la voturi? Ei, am numărat. N-am numărat toată noaptea, dar nici. Cam la ce oră credeți că ajunge să le depune, să scăpați de ele? Depinde cum merge de repede. Vom ajunge până în 12. Weekendul acesta, peste 100.000 dintre oltenii cu drept de vot și-au exprimat opțiunea cu privire la schimbarea definiției familiei în Constituție și cel privind atribuirea denumirii de Olt Romanați județului Olt. O
coșuri cu legume proaspete îi așteaptă pe oltenii care își fac cumpărăturile din piața Zahana. În aceste zile dedicate recoltei, producătorii autohtoni sunt în sărbătoare. Aceștia vor organiza o tombolă în care vor fi puse la bătaie 100 de coșuri cu legume. Legumicultorii din piața Zahana au început mai devreme sărbătoarea recoltei. Așa cum îi stă bine fermierului oltean, ei au scos pe tarabe zilele acestea cele mai diversificate și aromate legume. Când știu, e diferit de celelalte? Da, sunt mai bune ale noastre, că sunt aici, de unde suntem și noi. La preț cum vi se pare? Da, acceptabil. Sunt foarte bune ale noastre. Ziua recoltei este sărbătorită în colțul produselor românești, acolo unde își comercializează produsele producătorii din 4 cooperative oltenești, înscrise în Asociația Tinerilor Fermieri. Am luat hotărârea ca cea de-a doua ediție a zilelor recoltei să o realizăm în piața Zahana, acolo unde avem un sector special amenajat pentru producătorii membri al celor 4 cooperative și ai Asociației Tinerilor Fermieri din județul Olt. Pentru că încercăm să promovăm cu adevărat acest loc, pentru că de multe ori micii producători s-au plâns că produc și nu au unde să vândă. Pe lângă produsele proaspete, producătorii le-au pregătit cumpărătorilor o surpriză. Cei care vor cumpăra în aceste zile legume de aici pot participa la o tombolă. 100 de clienți ai noștri vor primi gratuit câte un coș de legume și fructe mixt, undeva la 5-6 kg de legume și fructe gratuit, ca să sărbătorim acest centenar și să ne promovăm sectorul de producători. Vineri la amiază se va face tragerea la sorți a fericiților câștigători ce vor primi coșuri cu 6 kg de legume. Odată cu aprobarea codului finanțelor publice locale, primăriile vor avea banii pentru plata salariilor și facturilor, dar și pentru investiții. Banii se vor da în funcție de numărul de locuitori. Vicepremierul Paul Stănescu a anunțat că în cadrul ultimei ședințe au fost purtate discuții cu privire la stabilirea unor valori minime de funcționare prin codul finanțelor publice locale. S-a pus în discuție situația primăriilor care au rămas și fără bani de lefuri după ce în vara anului trecut s-au mărit salariile funcționarilor. Astfel, s-a convenit ca fiecare UAT să beneficieze de un fond minim de funcționare pentru comunele cu mai puțin de 2000 de locuitori. Spre exemplu, acesta urmând să fie 1,5 milioane de lei. Bugete minime ar urma să fie garantate și pentru orașe, municipii și județe. Excedentul, din punctul meu de vedere, e chestiune foarte sensibilă care poate sta chiar pe împrumuturi, avansuri AFIR sau alte lucruri. Din discuțiile cu toți colegii și colegii mei de partid, dar și colegii din celelalte partide, cred că trebuie să ne punem cu toți la masă să stabilim o formulă de finanțare a OT-urilor. Comunele mici vor primi bani care să le asigure funcționarea, ca de altfel și orașele. Vicepremierul a specificat și cum că, în maxim 3 săptămâni, vom avea și codul finanțelor publice locale. Ne-am gândit ca formula de finanțare a hotelurilor să fie următoarea. Adică nu luăm de la cei bogați, dar trebuie să-i sprijinim puțin pe cei săraci. De aceea ne-am gândit, de exemplu, la comunele foarte mici să avem un buget minim de funcționare. Și să fie o formulă de bugetare a hotelurilor în care să putem avea proiecte multianuale, pentru că dacă nu avem o formulă clară și de fiecare dată, indiferent ce guvern va fi, autoritățile locale stau la mâna guvernelor, cred că nu-i bine acest lucru și în spiritul ăsta lucrăm până la urmă. Vicepremierul a dat asigurări că toți primarii din țară vor avea bani până la sfârșitul anului pentru a deconta toate facturile care vin pe Programul Național de Dezvoltare Locală, care e un program important, atât partea întâi, cât și partea a doua. La Tănase va preda sâmbătă ștafeta Invictus celor 6 slătineni care vor continua traseul spre Râmnicu-Vâlcea. Ștafeta veteranilor va ajunge la Carei, acolo unde an de an se sărbătorește Ziua Armatei pe 25 octombrie. Sportivii de la Slatina Running vor alerga din nou în ștafeta Invictus, ștafeta veteranilor, ediția a patra. Ei vor prelua ștafeta de la ultramaratonistul Vlad Tănase, ce o va aduce de la Craiova sâmbătă seara. Din echipa noastră fac parte 2 fete și 4 băieți care în viața de zi cu zi fac cu totul altceva. Invictus este un proiect de voluntariat care unește mediul militar cu cel civil. Traseele ștafetei sunt grupate pe 3 direcții, pornind din Tulcea, București și Timișoara către Carei.
Cele trei trasee măsoară peste 3300 de kilometri și trec prin 30 de localități reședință de județ. Toate sunt parcurse în etape zilnice, calculate astfel încât să se întâlnească la Carei pe 25 octombrie, ziua în care a fost eliberată ultima localitate din teritoriul actual al României. Ștafeta veteranilor este un eveniment anual cu o misiune nobilă care are ca scop unirea tuturor județelor din România prin cele trei trasee. Alergătorii și bicicliștii Invictus au primit și au început în data de 8 octombrie misiunea de a ajunge la Carei pe data de 25 octombrie de Ziua Armatei Române. Ceea ce facem noi este un voluntariat. Echipa Slatina Running Team participă cu 6 membri și un ciclist. Distanța care trebuie să o acoperim este de la Slatina până la Râmnicu-Vâlcea. Anul acesta s-a modificat puțin traseul pentru că s-a vrut a se uni toate județele țării prin ștafetă și or să fie în jur de 3300 de kilometri. Luni, cei 6 slătineni vor pleca spre Râmnicu-Vâlcea, iar timp de 8 ore vor străbate peste 3300 de kilometri. Ștafeta veteranilor reprezintă 35 de tronsoane, măsurând între 35 și 130 de kilometri, însumând în total 2396 de kilometri. 98 de voluntari, alergători, bicicliști, însoțitori și coordonatori sunt implicați în această acțiune în toată țara, fiind repartizați pe trei trasee. 140 de producători își vor vinde marfa timp de 5 zile pe esplanada din Slatina. Aceștia participă la târgul dedicat Zilei Naționale a Produselor Agroalimentare Românești. Printre slătinenici și-au făcut cumpărăturile încă de la prima oră a zilei de miercuri. Au fost și oficialii județeni. Aceștia s-au lăsat ademeniți de legumele proaspete, mierea parfumată, pâine caldă și multe alte bunătăți. Târgul dedicat Zilei Naționale a Produselor Agroalimentare Românești își așteaptă vizitatorii cu preparate din carne, lapte, produse de panificație și patiserie, legume, fructe proaspete și procesate, băuturi spiritoase și vin expuse de operatori economici, producători, fermieri, meșteri populari în cadrul celor 19 căsuțe de pe esplanadă. Anul acesta, peste 140 de producători îi așteaptă pe cumpărători. Aceștia au posibilitatea să rămână până duminică. Invit toți cetățenii din Slatina să cumpere cu încredere produsele care se află în acest moment aici. Sunt produse de top, produse care nu se pot găsi la ceilalți comercianți, produse strict pentru cetățenii din Slatina și pot să cumpere cu mare încredere aceste produse. Printre producători și cumpărători, astăzi au fost prezente și oficialitățile județului. Președintele Consiliului Județean a dorit să facă cumpărături din târg, mai ales că vorbim de produse tradiționale. Prețurile sunt pe măsura muncii producătorilor. Cred că trebuie să-i apreciem. Nu cred că legumele sunt foarte scumpe și să nu uităm că în spatele fiecărei kilogram de legume se află o muncă enormă. Mă bucur că se reînvie o veche tradiție. Vedem că pe zi ce trece producătorii din județul sunt tot mai prezenți pe piețele din Slatina și cred că și din țară. Calitatea produselor este una din ce în ce mai bună, ceea ce nu poate decât să ne bucure pe toți cei care facem cumpărăturile în Slatina. Produsele sunt cele care sunt, prețurile sunt în funcție de munca depusă, nu sunt prețuri extraordinare, sperăm ca tarabele să rămână goale. Ziua Națională a Produselor Agroalimentare Românești se sărbătorește în întreaga țară odată cu intrarea în vigoare a legii inițiate de deputatul Alexandru Stănescu. Obiectivul acestui demers este de a promova produsele românești, de a stimula consumul acestora și nu în ultimul rând acela de a stimula economia națională prin menținerea unui circuit financiar național. Întrucât în ultimii ani statistica incendiilor la nivel județean arată că în perioada sezonului rece evenimentele de acest gen se înmulțesc, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Matei Basarab al județului Olt a demarat o campanie de prevenire în acest sens. Astfel, ISU Olt a transmis solicitări către toate primăriile să desfășoare acțiuni de informare a cetățenilor cu privire la pregătirea sistemelor de încălzire pentru sezonul rece.
Sezonul rece se apropie, temperaturile pe parcursul nopților au scăzut considerabil, iar cetățenii urmează să pună în funcțiune sistemele de încălzire. Statistica din ultimii ani arată că majoritatea incendiilor din această perioadă au drept cauze instalațiile de încălzire improvizate, exploatate necorespunzător. Totodată, un real pericol îl reprezintă și burlanele și coșurile de evacuare a fumului și gazelor construite defectuos, neizolate termic față de materialele de construcție combustibile, necurățate sau neverificate la timp. În scopul prevenirii unor tragedii, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Matei Basarab al județului Olt a demarat o campanie de informare a populației. Având în vedere apropierea sezonului rece și faptul că temperaturile pe parcursul nopții au scăzut considerabil, la nivelul județului Olt a fost demarată o campanie de informare a cetățenilor cu privire la măsurile de prevenire a incendiilor provocate de coșurile de fum necurățate și instalațiile de încălzire cu defecțiuni sau improvizații. Această campanie se va desfășura cu sprijinul serviciilor voluntare pentru situații de urgență, care au primit un material de informare, urmând ca acesta să fie prezentat atât cetățenilor cât și șefilor principalilor instituții din zona de competență. Totodată, SVSU urmează să desfășoare controle preventive la instituțiile de învățământ și cele subordonate administrației locale pentru a se asigura de viabilitatea condițiilor de securitate la incendiu, ce trebuie asigurate pentru sistemele de încălzire. De asemenea, se va urmări și dacă sistemele de încălzire sunt protejate contra înghețului. De asemenea, serviciile voluntare pentru situații de urgență vor desfășura controle la obiectivele din zona de competență, respectiv școli, grădinițe, biserici, pentru a preîntâmpina izbunirea unor incendii, având drept cauză coșul de fum sau instalațiile electrice. Conform datelor centralizate de Centrul Operațional Județean, în 2017, 124 de incendii au avut cauză probabilă instalațiile electrice defecte sau improvizate, iar 79 de incendii au izbucnit din cauza coșurilor de fum defecte sau neizolate corespunzător. 10 octombrie sau Ziua Națională a Produselor Tradiționale Românești este un prilej pentru legumicultori și în special producătorii agricoli să-și etaleze producția. În ultimii ani, agricultura a devenit un domeniu rentabil, dar asta doar în urma investițiilor și a programelor derulate atât de minister cât și de UE. La Slatina, la târgul dedicat Zilei Produselor Românești, au fost prezenți și deputații Alexandru Stănescu, inițiatorul legii, cât și Marius Iancu. Ziua Națională a Produselor Tradiționale este pentru unii legumicultori un bun prilej de a face primele evaluări ale acestui an. Pe tarabele de pe esplanadă, aceștia au adus cele mai bune produse. Din experiența anului trecut, când încă din prima zi au rămas fără legume la vânzare, de data aceasta fermierii s-au pregătit din timp. 10 octombrie a devenit prin lege zi națională, asta în urma inițiativei președintelui Comisiei de Agricultură din Camera Deputaților, Alexandru Stănescu, care ieri a fost prezent la Slatina. 10 octombrie, Ziua Națională a Produselor Agroalimentare Românești. Mă bucur foarte tare pentru că e o lege pe care eu am inițiat-o în Parlamentul României. E a doua ediție a acestui eveniment. După cum știți, evenimentul se organizează în toată țara. Cei peste 140 de producători agricoli prezenți la târgul de pe esplanadă fac dovada că în agricultură se fac investiții atât prin programele guvernamentale, cât și prin cele europene. Sunt foarte mulți fermieri care și-au expus produsele și cred că ar trebui chiar mai des să avem astfel de acțiuni în care fermierii, producătorii să poată să-și valorifice marfa. Evenimentele dedicate toamnei continuă pe esplanadă și în weekend. Potrivit reprezentanților primăriei Slatina, în data de 12 octombrie vor concerta trupele Haiduci și Datina. Sâmbătă, pe scena Slatina Fest, urcă trupa Bambi și bandului Dan Helciug. Duminică, evenimentul se încheie cu un concert Celia și trupa The Rock. Peste 500 de telefoane mobile, tablete, laptopuri, accesorii de telefonie mobilă, unelte și scule electrice au fost identificate de polițiști în urma unor percheziții domiciliare în județul Olt. Mai bine de 100 dintre acestea sunt susceptibile a proveni din infracțiuni de furt sau au fost deținute fără documente de proveniență, iar pentru restul urmează a fi verificată proveniența. În acest sens, 3 persoane au fost conduse la sediul Poliției Municipiului Câmpul Lung pentru audieri.
Reprezentanții Poliției Municipiului Câmpul Lung și luptători ai Serviciului Acțiuni Speciale Argeș, cu sprijinul Direcției Operațiuni Speciale a Poliției Române, sub coordonarea parchetului de pe lângă Judecătoria Câmpul Lung, au efectuat 4 percheziții în județul Olt la persoane bănuite de infracțiuni de furt calificat. În urma cercetărilor, polițiștii au stabilit faptul că în data de 30 august, cei în cauză ar fi pătruns prin infracție în incinta unui magazin de pe raza municipiului Câmpul Lung, de unde ar fi sustras telefoane mobile și tablete. În urma perchezițiilor desfășurate ieri, polițiștii au identificat peste 500 de bunuri, atât telefoane mobile, tablete, laptopuri, accesorii de telefonie mobilă, unelte și scule. Peste 100 dintre bunurile identificate de polițiști sunt susceptibile a proveni din infracțiuni, iar cu privire la celelalte urmează să se stabilească cu certitudine proveniența. Totodată, aceștia sunt bănuiți că ar fi părăsit locul faptei cu un autoturism, având aplicate plăcuțe cu număr fals de înmatriculare. 3 persoane au fost conduse la sediul Poliției Municipiului Câmpul Lung pentru audieri. Prejudiciul estimat se ridică la aproape 13.500 de euro. De asemenea, polițiștii au identificat și ridicat în vederea continuării cercetărilor un autoturism susceptibil a fi fost folosit la săvârșirea infracțiunilor de furt. 3 persoane au fost conduse în cursul zilei de ieri la sediul Poliției Municipiului Câmpul Lung în vederea desfășurării audierilor. În urma administrării probatorului, 2 bărbați în vârstă de 33 și 34 de ani din Brebeni au fost reținuți pe bază de ordonanță pentru 24 de ore. În acest caz, 2 tineri din localitatea Brebeni au fost prezentați astăzi Judecătoriei Câmpul Lung cu propunerea arestării preventive pentru 30 de zile. Acțiunea a beneficiat de suportul de specialitate al Direcției Operațiuni Speciale din cadrul IGPR și al Unității Centrale de Analiză a Informațiilor. Stațiunile Bala, Amara, Buziaș, Eforie Nord și Pucioasa nu se numără printre destinațiile preferate de pensionarii olteni. Casa Națională de Pensii a repartizat peste 360 de bilete de tratament, din care 35 au rămas disponibile pentru aceste zone. Persoanele care se regăsesc pe liste pot ridica biletele de tratament de la sediul Casei Județene de Pensii Olt până la data de 24 octombrie. Casa Județeană de Pensii Olt a afișat la sediul și pe site-ul instituției www.cgpolt.ro diagrama de alocare a biletelor de tratament din cea de-a 17-a serie din acest an. Lista cuprinde un număr de 229 de bilete, atât în unitățile hoteliere aparținând societăților comerciale cu care Casa Națională de Pensii Publice a încheiat contracte în 2018, cât și din stațiunile balneoclimaterice. Biletele au data de plecare în perioada 30 octombrie-2 noiembrie, însă unele dintre destinații nu se numără printre cele preferate de pensionarii olteni. Casa Națională de Pensii ne-a repartizat un număr de 361 de bilete, din care 226 au fost alocate. Un număr de 35 de bilete au rămas nealocate. Stațiunile pentru care n-au fost solicitări sunt Bala, Amara, Buzia, Șeforie Nord, Pucioasa. Persoanele care se regăsesc pe listele afișate pot ridica biletele de tratament de la sediul Casei Județene de Pensii Olt în zilele de luni și miercuri până în data de 24 octombrie inclusiv. Cele rămase disponibile vor putea fi ridicate pe data de 29 octombrie. Români din zonele istorice încearcă să găsească drumul către țară. Prin programul Ministerului pentru Românii de Pretutindeni se dorește recrearea unei legături cu țara și românii din comunitățile istorice. Oltul a fost pus pe harta județelor care au fost vizitate. Oltul a fost introdus pe harta locurilor ce merită văzute de românii din comunitățile istorice. Acesta este un proiect al Ministerului pentru Românii de Pretutindeni. Astăzi, Muzeul Județean, Mănăstirea Clocociov și Muzeul Câmpiei Boianului și-au deschis porțile pentru 300 de tineri din Bulgaria și studenți din Republica Moldova. E pentru prima oară când, cu adevărat, guvernul român se implică în dialogul și în schimbul intercultural cu românii din afara granițelor țării. Și aici nu vorbim doar de românii care au plecat din România la muncă în străinătate, vorbim de comunitățile de români care trăiesc de sute, poate de mii de ani unii în afara granițelor României. Acest proiect a fost inițiat anul trecut, când 300 de tineri basarabeni au vizitat obiective turistice din capitală. Obiectivul este ca pe viitor numărul românilor din zonele istorice care vor veni să viziteze România să crească.
Proiectul a început anul trecut și a început într-o etapă pilot în care și noi la Ministerul pentru Românii și pentru Tineri am încercat să învățăm cum să facem lucrurile bine și cum să facem astfel încât oamenii care vin în România noștri din comunitățile istorice care vin și vizitează țara mamă, să le creăm niște amintiri și niște emoții pozitive, astfel încât ei să povestească mai departe în comunitățile lor ceea ce au văzut, ceea ce au simțit aici alături de noi. În cadrul proiectului Descoperă și cunoaște România, astăzi au vizitat județul nostru atât studenți cât și primari din localități de la sud de Dunăre. Avem puțin timp de când am ajuns, însă ne-a impresionat locurile. Din autocar am văzut un parc foarte frumos unde erau multe flori și mi-a plăcut. Despre noi. Sper să aflu astăzi mai multe lucruri noi. Sunt pentru prima dată și încă nu știu destul de multe informații. Muzeu, primăria și așa, tradițiile voastre care le aveți. Vrem să le înțelegem. Le găsiți în tradițiile noastre și anumite tradiții care se păstrează dincolo de Dunăre? Da, da, da. Cam la fel. După ce vor petrece o zi pe meleagurile oltenești, cei 300 de turiști vor ajunge în Dâmbovița, unde timp de două zile vor vizita cele mai importante obiective turistice. Doamnelor și domnilor, aici se încheie jurnalul PTV Oltenia. Sunt Janina Lupu, vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc o zi frumoasă în continuare și un weekend excelent. La revedere!